fără presiune. La începutul sezonului era titular incontestabil Borja Vaiș, face mingea pe piciorul drept și gol! 2-0, Rapid, Borja Vaiș și Cristiano Bergodi participând acolo la grămada bucuriei rapidiste. Minutul 80, probabil golul care securizează cele 3 puncte pentru Rapid. Minge deviată, dar e mai ceva ca un ultras Cristiano Bergodi. Vă dați seama în ce tensiune a trăit italianul. 2-0. Borja Vaiș folosit pe fost de vârf. Cristiano, 59 de ani, de-abia a făcut 59 de ani, dar se ține bine. Bine, mingea e deviată, să vedem, da? Totul pleacă. Deci Craiova e cu toată echipa în jumătate de teren adversarului. Foarte bun cadrul ăsta. Imaginea din unghiul ăsta e foarte bună. Minge greșită de Bancu. Din devierea lui Vlădoi. E devierea lui Vlădoi. Ce să-i faci? Ce să-i faci? Te-a dus perfect. Ce poți să-i reproșezi portarului lui Vlădoiu? Ceasul rău, pisica neagră. Iar Stan a creditat cu asis, nu? El i-a pasat lui Borja Vaiș. Nu știu dacă ar fi dat-o așa spaniolul, dacă nu era această deviere. Când e să se așeze, să se alinieze planetele, e adevărat că se pot alinia și invers și s-a întâmplat de atâtea ore și pentru Rapid. Va intra Cârjan, va intra și Tate. Cine a ieșit? Ionita? Nu știu, Albu, Oaide, cineva care avea Borja Vaiș. A ieșit mai devreme când a intrat Stan. Scuză-mă, da. A ieșit Borja Vaiș. E greu. Da, a ieșit Borja